Bună dimineața tuturor, e o atmosferă faină acum dimineața și avem doi invitați speciali. Vă spun bine ați revenit la podcastul Drumul spre 50 alături de Kinga Sebeșten. Mulțumesc, bună dimineața Alin. Cum ești Foarte azi? bine. Hai să-l prezentăm și Mulțumesc. pe aia. Bine. Am început să discutăm un pic ieri în podcastul în care am avut o invitată pe Olivia legat de ceea ce înseamnă remodelarea pe ansamblu și am apucat să povestim un pic cu ea de ce este importantă și partea de fashion, partea de modă, partea de cum te îmbraci, aspectul pe care îl ai dincolo doar de a face sport, dincolo doar de a merge la antrenamentele de Kangoo. Și mergem mai departe cu discuția, pentru că avem astăzi alături de noi în studioul de podcast pe Alin Iova, este AU din Capo. Bună dimineața, Alin! Bună dimineața! Ce faci astăzi? Cum ești? Foarte bine, foarte bine. Am înțeles. Te pregătești de ceva anume sau? De un nou Totdeauna. an, în primul rând. De o nouă încercare în anul care... Știu că ai și câteva proiecte speciale, cel puțin un mare proiect special de care vreau să discutăm astăzi. Da, chiar mi se pare o idee foarte faină legat de ceea ce faci tu. Alin, tu știu că te ocupi cu partea de remodelare corporală sau proceduri și tot felul de alte nu știu cum să le spun, metode de a ajuta omul. Înfrumusețare, întinerire. Așa. Hai că te ajut. Mie îmi place să spun că este o parte fără de care nu se poate vorbi despre un stil de viață sănătos. Cred că dacă e să le pui toate la unul lângă altul, cred că este unul dintre pilonii cei mai importanți. Este un puzzle, niciunul dintre pilonii ăștia despre care vorbim nu poate lipsi din ceea ce... Hai să le spunem și celor care ne urmăresc, ce faci tu concret în partea ta de activitate? Cu ce te ocupi tu de fapt? Cred că e cel mai bine să vorbești tu despre acest aspect. Da, sunt medic, sunt membru fondator al grupului Capo din 2019. Lucrez într-o clinică pe care o coordonez de mai bine de 10 ani. Programul meu este cel de remodelare și amprentarea unui stil de viață sănătos în cadrul programului Capo. Am o parte distinctă care se referă la recuperarea sportivă, la recuperarea medicală după accidentări sportive. Am o parte foarte importantă care se referă la prevenție și care se integrează în ambele domenii de activitate ale mele. În ultimul an, ca să vorbim despre acest pilon important de care spuneai tu în cadrul programului Capo, am branduit această metodă terapeutică pe care o folosesc de mai bine de 20 de ani. Lipoterapia este marca înregistrată sub numele meu. Este unică un program, lume. Da, atâta vreme cât am observat de mulți ani rezultate foarte bune, m-am gândit că este o etapă în evoluția acestei metode de a o putea da mai departe. Ăsta este visul meu pentru anul care urmează de francizarea acestei metode, pentru că la nivel local am rezultate extraordinare, venite din experiență, bazate pe o structură, hai să zicem, și practică, dar mai ales teoretică, din ultimii ani de activitate, bazată pe mai bine de 20.000 de fișe unice ale persoanelor care au venit în ultimii 22 de ani în cadrul cabinetului, bazată pe activitatea... Este o tehnică manuală, da, este o tehnică manuală pe care am dezvoltat-o eu, este o tehnică care este un factor adjuvant în multe dintre procesele de slăbire și remodelare. Ce înseamnă tehnica asta de fapt? E tehnică de masaj? E tehnică de... Este dificil de a spune că este o tehnică de masaj pentru că din punct de vedere organizatoric încalcă unele dintre regulile masajului. Este o tehnică de terapie manuală, îi spun eu. Așa. Pentru că este o tehnică de drenaj limfatic, este o tehnică de presopunctură, este o tehnică de palpare, rulare. Este o tehnică care combină mai multe metode. Ok.
chiar sună interesant ceea ce spui tu acum și partea că vrei să francizezi mă face să mă gândesc la faptul că rezultatele sunt atât de bune încât merită ca mai multă lume să beneficieze de acest procedeu, nu știu cum să-l denumesc. Eu nu mă consider un antreprenor. Modul în care am devenit antreprenor, spun alții, a fost prin muncă și prin rezultatele pe care m-au împins de la spate pacienții care mi-au spus, uite, este extraordinar. Cred că ăsta este cel mai important feedback pe care ți aduce clientul, pacientul sau cum îi spui. În momentul în care vine și spune, băi, trebuie să faci mai departe chestia asta pentru că bine mă ajută. Eu mi-am dus aminte de discuții cu Kinga, venea dintr-o vacanță, zicea, trebuie să mă duc la Alin că am pus 2 kg și aproape 3 pe mine și trebuie să mă duc la Alin. Dar ce îți face Alin? Că erau așa, de ce trebuie să mergi la Alin? Adică ce mă duc la Alin, la lipoterapie. Da, pentru că combinația între sport și lipoterapie, cum spune și Alin, noi am făcut studii și ne-au reieșit niște lucruri extraordinare pe care cer clienții și cer echipa mea de instructori care mă urmăresc și văd rezultate, vor și ei. Adică toți instructorii din țară și din lume care văd munca noastră, ei vor să facă, vor să implementeze în sălile lor pentru că am făcut miracol, spun clienții și vreau să mai aducem și câștigătorii din programele noastre Capo Sănătate pe Ghete, după care am avut un program Metamorfoză Transformare, am avut Fest Metamorfoză, care noi 4 fete am făcut un test la Alin. Am stat o săptămână la Alin? Da, la clinică, o săptămână de dimineața până seara. Da, 8 ore. Am stat 4 ore lipoterapie. Sunt foarte mulți care zic că e dureros partea ce face Alin. Noi am dovedit că poți să stai și 4 ore la... Deci noi în 5 zile cu 4 masaje de lipoterapie, relaxare, drenaj, relaxare, tecar terapie, exact, de față, de piept, de tot ce... Da, tratamente faciale, dietă bazată pe controlată, sucuri. Da, am ajuns... Bine, cel mai impresionant este cântarul, pentru că am fost 4 kg jumate, 5 kg, 3 kg jumate date jos în timp de o săptămână, mai puțin de o săptămână, 5 zile, pentru că a fost de luni până vineri seara, dar nu asta. A fost drenajul limfatic foarte mult influențat, adică foarte multe persoane care au venit și toate cele care au fost în programul ăsta au spus, uai, picioarele mi le simt foarte ușoare. Nu mai am problema pe care o aveam, retenția de apă pe care o am de obicei. Vârsta metabolică, care este un factor care este determinat de nivelul de hidratare, nivelul de grăsime, nivelul de masă musculară, amprentarea cu apă a masei musculare a scăzut și sunt, cred că erau 7 ani dați înapoi în 5 zile. Da, adică lucruri care îți impun să crezi în așa ceva. Știți ce vreau să vă întreb un lucru? Apropo de partea aceasta de cum se întrepătrunde programul tău de lipoterapie, care este unul destul de complex, din câte îmi dau seama și are mai multe proceduri, cu partea de sport. Aici vreau să avem un pic o combinația între cele două, pentru că eu, de exemplu, când vorbeam cu tine că mergi la Alin, mă gândeam, bă, dar oricum tu faci sport, adică de ce trebuie să mergi la Alin? Unde e legătura aceasta? Pentru că îmi dau seama că e ceva dincolo doar de a face mișcare și acel ceva care le aduce Alin prin ceea ce face el cu ce e comun între programele noastre e sistemul imunitar și sistemul limfatic, care este responsabil pentru curățirea toxinelor. Eu prin ghete, prin exerciții, clar învățăm, încercăm să motivăm comunitatea care vine la programele noastre să bea apă și totodată are Alin un program pe fructe, sucuri presate la rece, supe, deci cu lichide, cu antrenamente, cum am făcut noi atunci, l-am și numit Fest Metamorfoză, pentru că cei care au nevoie ca în 4-5 zile se pregătesc de nuntă, de revelion, de orice, hai repede, se poate. Am dovedit noi de la 40 de ani până la 70 de ani, a funcționat la fiecare persoană care a venit și toți cei care ne întreabă acum de
combinația pentru că asta a fost întrebarea ta, este foarte important. Eu curăț din interior spre mușchi și piele. El vine cu o tehnică la care îmbunătățește pielea. Ai explicat inclusiv cu sticla aia de apă, știi? Da. Deci trebuie să faci cardio, trebuie să transpiri ca să elimini toxinele din corp și prin piele. Cum e mai bine să faci sport înainte sau cum aveți programul acesta? Adică omul merge, face sport și a doua zi merge la tine sau în aceea zi? Se poate și. Se poate și. Nu există, hai să spunem, o intercondiționare între cele două. Poți să faci, poți să începi cu lipoterapie și să mergi. Și am avut pacienți și clienți care au început cu parte de remodelare și lipoterapie și după care au mers înspre Kangoo. Sunt programe care încep și persoane care încep dinspre partea de programe de capo și vin înspre lipoterapie. E important să le facă concomitent sau le pot și separa? Sunt multe lucruri importante. Cel mai important lucru, din punctul meu de vedere, este să înceapă de undeva și să continue pe termen lung. Să se mențină. Pentru că, din păcate, avem impregnată, inclusiv de media, ideea asta. Ții dieta 7 zile. Dieta, sportul care în 3 luni te face tânăr sau altul. Nu există. Dar nu există. Eu lucrez cu sportivi de performanță de mai bine de 20 de ani. Sportivul de performanță, de înalte performanțe, care 6 luni a ieșit din program, a pierdut mai mult decât pierde unul care nu a fost niciodată, n-a făcut niciodată sport și dă înapoi. Nu există nicio garanție că după ce ai făcut 20 de ani sport de performanță vei ajunge și vei rămâne în ritmul ăsta. Continuitatea și continuarea unui program, nu neapărat al nostru, orice fel de program, ancorează-te de ce vrei tu, ceea ce îți place și după aia o să punem în jur și alte lucruri. De-aia nici nu-i obligăm pe cei care vin. Le dăm informația. Uite, ar fi bine să faci asta. Încearcă să te ancorezi de ceea ce îți place și o să mai introducem altceva complementar. Vorbeam despre care sunt lucrurile care, sau ne-ai întrebat despre lucrurile complementare. Dar hai să vorbim despre lucrurile comune între programele noastre. Idealul comun... Deja, inclusiv sistemul imunitar este sigur că da. Dar idealul comun este stilul de viață sănătos. Știu că deja a devenit o cutumă asta cu stilul de viață sănătos și pentru unii este o definiție, pentru alții altă definiție. Eu cred că toate aceste definiții merg spre un lucru foarte important, echilibru în viață. Da, este extrem de important ca acest stil de viață sănătos să cuprindă echilibru. Nu o să fim niciodată super fericiți dacă nu am ajuns să experimentăm și partea de jos. Important este cum te ridici și cum te balansezi acolo. Sistemul ăsta de stil de viață sănătos cuprinde și din interior corpul și din exterior. Degeaba o să fii scoasă din cutie și o să arăți bine la cameră dacă somnul tău este unul obositor și te trezești obosită dimineața, dacă îți trebuie tone de machiaj, dacă îți trebuie tone de cafea care să te țină în priză, stilul tău de viață nu este unul sănătos. Este unul pe termen scurt sănătos și doar care dă bine. Da. Încercăm să le implementăm oamenilor ideea că nu a ne minți este lucrul cel mai important. Pe termen scurt putem arăta bine, dar dacă pe termen lung sistemul nostru imunitar dă greș, dacă sistemul nostru muscular dă greș, dacă sistemul nostru adipos, circulația limfatică dă greș, este doar o minciună. Asta face parte din ceea ce spuneai tu la început, ca și ideologie, partea de prevenție pe care trebuie să o faci și partea de a preveni lucrurile și a face lucrurile din timp. Prevenție și menținere. Prevenție și menținere, da, pentru că asta am și spus, degeaba le fixăm pe 3 luni sau 3 săptămâni programul ăsta. Sunt multe persoane care vin să ne spună, dar în 3 luni ne faci ca și pe Kinga. Sau, da. Dar noi facem împreună. Sunt miracole astea, dar miracolul este al lor. Să vină la programele următoare, pentru că dacă se oprește, am mai avut participanți care s-au oprit la sport și au continuat la lipoterapie și funcționează, dar s-au întors sau invers.
Am înțeles. Deci poate să echilibreze dacă nu are timp să vină regulat sau cei care au ieșit din programul Metamorfoză sunt cei care deja s-au îngrășat din nou. Dar sunt care vin în continuare, dacă nu poate să vină la sport, merg la masaj. Și asta aș vrea să transmitem pentru cei care ne ascultă. Este complementary, adică trebuie paralel, cum am spus mai înainte, cu programul Fast Metamorfoză. Dacă vrei, poți să faci paralel și să ai rezultate 5 kg. Deci noi am făcut un studiu, vorbim despre lucruri care ne-au reieșit din studii. Adică se poate, dar să înțeleagă că durează 3 luni. Noi vă arătăm coordonatele spre unde și cum ar trebui să faci, dar trebuie să vii în continuare, măcar de 2 ori pe săptămână la sport și de 2 ori pe Asta era pe și săptămână întrebarea mea următoare. De exemplu, dacă o persoană vine și, ok, își găsește cumva motivația și vrea să se apuce să schimbe stilul de viață, vrea să meargă către ceea ce voi povestiți, stil de viață sănătos. Și se apucă și are o motivație de asta pe termen scurt. Vede că încep să apară rezultatele și are tendința de a renunța. Care ar fi sfaturile pentru o asemenea persoană? Pentru că cred că aici este cheia pentru omul care în ziua de astăzi nu mai are timp. Cum îl faci pe acel om să continue și cât înseamnă un minim care ar trebui să-l facă ca și timp, ca și de câte ori pe săptămână sport, de câte ori pe săptămână, pe lună, să meargă la un program de lipoterapie sau... Aici vreau să ajungem un pic cu discuția, pentru că eu vă spun din propria mea experiență. Eu mă duc la sală o dată la 3 luni. Pentru că mă plictisesc. Da. Da? Felicitări, dar anul ăsta începi. Și tu ai auzit destul acum. La mine vorba este, de la anul mă apuc serios de treabă. Nu promiți. Începi și tot ce ai auzit de la noi implementezi. Cum reușești, cum reușim să-i facem pe oameni să înțeleagă că trebuie să se mențină acolo. Ceea ce spuneai tu, Alin, mi se pare că acolo e un pic de esență și cred că ar trebui cumva nuanțată pe partea asta de prevenție. Menține-te și fă-ți un stil de viață din ceea ce faci ca propriul tău stil. Aveți un sfat pentru partea aceasta? Pentru oamenii care n-au timp? Noi ne completăm. Toți cei care vin la programe, eu țin prin ideea de familie, prin terapia muzicii, cu toată motivația mea este redirecționat ca ei să nu se oprească și să meargă mai departe. Și vine Alin, care când face evaluările și sperie pe fiecare, deci cu vârsta metabolică, cu... Deci Alin e un fel de bau-bau pentru oameni. Și ei știi cum sunt speriați. Vai de mine, am 30 de ani și Alin mi-a zis că am 60 și nu știu câte ani. Cu grăsimea. Asta deci, pentru că nu o spun eu, o spun măsurătorile și evaluările. Da. Tu faci o evaluare inițială. Sunt evaluări inițiale foarte concrete, sunt cifre pe care le comparăm la o lună, la 3 luni, la 5 luni, la 6 luni. Sunt metode prin care îi convingem că sunt pe drumul cel bun. Ultimele studii ale noastre le-am făcut împreună chiar cu psihologi, chiar cu traineri motivaționali, pentru că am ajuns la concluzia care să-i ajute să se mențină și să-și găsească ei echilibrul ăsta despre care noi tot vorbim. Echilibrul pe care îl aducem noi din exterior este doar de scurtă durată. Dacă motivația nu vine din interior, nu o să reușim să facem. Apropo de întrebarea ta, încercăm să găsim în fiecare și să personalizăm în fiecare o motivație. Am înțeles. Dacă motivația ține de aspect, dacă motivația ține de prevenție, de o boală, de o teamă, da? Încercăm să marșăm pe și câteodată acest lucru. Noi doi nu suntem de ajuns. Trebuie și un psiholog. Deci efortul pe care eu la antrenamente, motivația și tot ce fac în program fizic și face Alin, câteodată ne mai trebuie și a treia persoană care îl duce mai departe, pentru că noi le formăm, slăbesc, dar ajung acolo încât se opresc că nu știu în ce direcție să meargă mai departe. Deci am avut persoane care au slăbit 30 de kilograme, deci acolo trebuie să meargă Alin mai departe, că
a avut dureri de spate, a avut dureri de genunchi și după 3 luni nu mai are, a slăbit, dar are nevoie poate de un drenaj pentru că are un, nu știu, după evaluări mai are dat jos de pe burtă, de pe nu știu unde. Și aici vine Alin și spune, uite, aici ar trebui să mă lucrez extra pentru că ai kilograme, nu știu ce, să lucrăm mușchii spatelui pentru că a venit cu probleme de spate, cu genunchi. Deci aici ne completăm și avem nevoie de un psiholog, poate, pentru că sunt lucruri pe care nu avem, până la urmă. Nu ajunge motivația noastră. Ce noastră. la ceea ce faceți voi este că văd determinarea și văd că vine cumva din interiorul vostru partea aceasta de a ajuta pe ceilalți. Și asta cred că este unul dintre cele mai importante aspecte pentru orice om care vrea să țină cont de sfaturile, de a face un stil de viață sănătos din ceea ce are acum. Cred că abordarea noastră este una apropiată de ei. Venim cu experiențe personale și adaptatelor. Venim cu experiențe și cu programe care se potrivesc și care pentru fiecare este personalizat. Chiar dacă este un cadru larg, modul în care stăm de vorbă cu fiecare și ne facem timp pentru fiecare este unul dintre aturile noastre. Modul în care reușim să înglobăm în echipa asta persoane care au aceleași gânduri, pentru că am avut tot felul de colaborări. Ne-am oprit la colaborările persoanelor care sunt pe aceeași lungime de undă cu noi. Și am încercat să găsim persoane care să completeze și această echipă. Avem foarte multe rezultate extraordinare cu persoane care n-au avut rezultate în alte domenii. Pentru că și acest mod de abordare a slăbirii, remodelării, reîntineririi, reintrării în formă este privit uneori prea unilateral. Du-te la sală și fă asta. Fă sală sau vino să-ți dau eu o dietă și o să fie foarte bine. Nu contest niciuna dintre astea. Este de fapt. Cheia este a le lega, a le ține în lian acolo și să facem un echilibru din ele. Persoanele care au trecut prin studiile noastre și care sunt întrebate: tu mergi la sală? Tu faci dietă? Tu faci programe speciale? Nu. Asta este stilul meu de viață. Acele persoane nu mai percep ca și o corvoadă. Asta încercăm să facem, să nu încercăm să dăm un titlu. Este o dietă, dieta Kingo. Nu este. Este un stil de viață care se adaptează foarte bine și pe care tu nu-l mai percepi ca o corvoadă după o perioadă de timp. Poate la început ți se pare mai dificil, pentru că orice schimbare necesită schimbări. Asta cred că este și mesajul pe care ar trebui să-l perceapă cei care ne urmăresc la podcastul Drumul spre 50. Până la urmă, echilibru din viață trebuie să fie cheia cu care deschizi practic partea asta de stil de viață sănătos. Da, și că nu există niciodată un termen limită. Nici termen limită și nu există o soluție unică, universal valabilă pentru toată lumea. Nu, asta cred că și-a dat toată lumea seama. Cred că se luau 2 premii Nobel pentru asta deja, dacă exista o chestie, uite ăsta, o pilulă și asta și asta. De-aia avem toți foarte multe idei și e bine că avem ideile astea toți și că suntem deschiși să căutăm cheia spre drumul ăsta, spre stilul de viață sănătos, dar trebuie să și acceptăm că nu este o soluție universală. Și ar fi și culmea să fie așa, suntem 7 miliarde în 7 miliarde de feluri. Dar noi deja am atins 8, cred că. Deja am atins 8 și se spune că suntem, cel puțin astea 8 miliarde, suntem 2 persoane aproape asemănătoare, deci nu dau la 4. Da, să fim. Programul nostru este unic. Da, sunt foarte multe programe la fel. Acum, înainte să începem să vorbim cu tine, am discutat despre fasting și despre diete, că nu e ceva noutate. De 30 de ani și Alin are o experiență în partea de medicină și recuperare, lipoterapie și e un sport în care putem să spunem că e experiența noastră. Deci noi n-am copiat, noi am făcut un studiu pe care acum o să dezvoltăm mai departe. Au reieșit 3 programe: Capo Sănătate pe Ghete, Capo Medical, recuperare, metamorfoză, fest metamorfoză.
El deja lucrează cu sportivii pe ghete, cei care au avut accidente să se recupereze mai repede. Și aici vreau să punctez pentru toți cei care ne ascultă și comunitatea mea de instructori, ca noi oferim un program medical în care și ei la rândul lor poate să ofere ceva, o noutate, un stil de viață, nu ceva care e pe termen scurt. Și aici era foarte important să vorbească Alin despre colaborarea noastră, pentru că noi chiar am avut niște rezultate pe care trebuie să dăm mai departe. Trebuie să arătăm lumii că se poate, că există și într-un mod sănătos, plăcut, poți să atingi scopurile. Nu este greu, sunt aici un exemplu. Nu este greu ca după 40 de ani să începi. Am avut foarte multe persoane și în echipa noastră, doamna doctor Pușa, Dorina Fărca și doamna doctor Olivia Burtă, au avut o experiență foarte frumoasă cu antrenamentele noastre. O să invităm și pe ei ca să povestească, au o poveste foarte frumoasă, începând la 60 de ani să faci sport și să te întinerești, să te înalți, pentru că aici am avut niște beneficii pe care n-aș vrea să încheiem podcastul fără să spunem ce e unic la noi și de ce se întâmplă ca lumea se întinerește și se înalță. De ce? De ce? Antrenament cu masaj și lipoterapie și stil de viață cu lichide și tot ce am făcut noi. Despre asta tu un pic să vorbești medical. Da. În debutul fiecărui studiu am început de acum 3 ani să măsurăm niște parametri care nu... La început ne-am gândit că o să-i măsurăm și o să-i evaluăm doar așa științific, după care ne-am dat seama că sunt multe modificări și care nu au fost luate în calcul până acum. Adică foarte multe persoane... Până acum eu n-am auzit programe în care beneficiu e întinerire și înălțare. Da. Întinerire în vârstă metabolică. Și marea majoritate au întinerit undeva 27 de ani au fost media pe celor care au întinerit, adică extrem de mult. Și asta cu măsurători exacte, da? După care o creștere în înălțime la persoane care au terminat creșterea deja, adică persoane mature, prin hidratarea discului intervertebrale, prin reașezarea coloanei, prin posturare. Da? Persoane care au crescut între 1,5 cm și 2,5 cm în decurs de 6 luni. Nu mai sunt bune hainele. Da, nu mai sunt bune hainele. Adică am avut surprize de genul ăsta. Am avut... Asta nu mai erau surprize deja de creștere de masă musculară, de scădere de țesut adipos, de creștere de hidratare, de modelare corporală, adică creștere musculară pe zone pe care le-am propus să le creștem, nu doar pe ansamblu, măsurate la început și la sfârșit în studiu. Toate lucrurile astea ne-au determinat să continuăm și să mergem mai departe, să ne gândim la programe efectiv medicale pentru a face și mai adaptabil acest program și persoanelor care au probleme medicale. Suntem în pragul unui studiu de recuperare a genunchiului după operație pe ligament crucișat anterior. Prima parte a studiului a fost să o facem la Târgu Mureș. Suntem în programul de remodelare și de refacerea tonusului pielii după ce ai slăbit mult, care este un aspect foarte important și nu este chirurgical. Și acțiunea este una care merge la absolut orice fel de categorie de persoane. Eu chiar am întâlnit și în activitatea care o fac ca și fotograf, am întâlnit persoane care au slăbit sub diverse programe și nu erau mulțumite de cum arată aspectul pielii și se plângeau că era mai bine înainte, că era pielea mai întinsă decât acum că e pielea...
Dar uite le că sunt invit soluții. la Aici sunt cabinet, soluții, le invit clar. la cabinet la mine Doar că pentru că sunt trebuie soluții. Sunt soluții și trebuie făcute cunoscute până la urmă, ca lumea să știe că există posibilitatea de a face natural toate lucrurile, fără să apelezi neapărat neinvaziv și cu rezultate extraordinare. Sunt multe dintre persoane care exact asta este, pentru care exact asta este diferența între ceea ce facem noi și ceea ce fac sau au făcut în altă parte. Faptul că arată bine pe interior, arată bine pe exterior, au un tonus psihic și fizic foarte bun și până la urmă ne îndreptăm spre stilul ăla de viață, de echilibru pe care ne-l tot căutăm. Foarte, foarte fain ceea ce faceți voi și vă felicit pentru că ați avut inițiativa asta și pentru că sunteți împreună deja și lucrați de 4 ani. De 4 ani. De 4 ani este da, programul Capo. Și dezvoltați în continuare programe nu atât de mult axate pe hai să facem mișcare cât de multă, ci pe programe care merg complex, medical vorbind, pentru persoane care au nevoie și care simt că vor să facă o schimbare în viața lor. Alin, tu îmi spuneai la început, că ne apropiem cumva de încheierea podcastului, îmi spuneai la început de proiectul tău special pentru anul acesta, de francizarea a ceea ce tu faci și cred că care poate să, în urma căreia vor putea beneficia mai multe persoane, pentru că vor fi mai multe mâini de ale tale, cumva. Exact la asta mă gândesc că pentru că până ești unul, știi? Și cât poți să faci, tu faci. Da, în cadrul echipei suntem 16 persoane în cadrul Centrului de Sănătate, unii care fac lipoterapie, alții care fac fizioterapie la aparate, dietetică și de toate, e un program complex și acolo, dar într-adevăr nu ajunge. În Oradea doar sunt 250.000 de oameni, nu avem nicio șansă. În România nu sunt destule mâini, da, având în vedere că este 1 la 1, da, dacă am fi. Și m-am gândit să merg mai departe, iar lucrurile vreau să pregătesc persoane care își doresc să facă ceva deosebit, își doresc să fie deschizători de drumuri, de aceea și colaborarea și rezultatele pe care le-am avut în colaborarea cu programul Capo, și nici măcar nu putem să spunem că sunt colaborare. Practic, acesta este programul Capo. Capo plus lipoterapie, chiar colega noastră îi spunea Calipo. Da, da. Este un nou program. Da, un program extraordinar și pregătim deja. Am început să lucrez în direcția asta. Și programul Capo este la fel de francizabil deja. Mai avem un pic din manualul Capo, la fel este și manualul pentru de lipoterapie. Da, noi teoretic ne pregătim. Acum să găsim și oameni dornici să facă lucrul ăsta. Cred că oamenii în momentul în care ajung să vă cunoască într-adevăr așa cum sunteți voi și să vadă pasiunea pe care o puneți în ceea ce faceți și că nu este doar un job și nu este doar o altfel de activitate, hai să facem și chestia asta că ies bani de aici. Și dincolo de partea asta este chiar o dedicare. Nouă ne place și asta e stilul nostru de viață. Adică asta arăt și eu, asta arată și Alin. Și asta... Cum ne implicăm cu suflet, nu că, asta cum ai zis tu. Nu, pentru că ne-au cerut. Pentru că oamenii care ani de zile lucrează cu noi cer programele. Așa. Vor programele. Deci comunitatea mea care a auzit, a fost deja, își cunoaște pe Alin și știe rezultatele ce am avut noi și în Capo, în studiu în 2019 și în programele Metamorfoză, FES Metamorfoză. Sunt niște programe pe care vor să implementeze, ne-au cerut. Păi aveți niște rezultate, dați-ne și nouă. Așa s-a născut școala Capo și acum antrenăm pe toți cei care duc mai departe programele Capo Sănătate pe Ghete, combinat cu lipoterapie, psihologie, nutriție și tot ce am făcut noi în 3 ani. Foarte frumos. Eu vă felicit pentru ceea ce faceți. Sper să mențineți același ritm antrenant și mai departe și să nu renunțați la... Ne dorim să-l intensificăm. Chiar să intensificați. Da. Asta e un bun mod de a începe anul. Da, e bun și să fie... Nu vreau să doresc, să pun dorințe anul ăsta, dar noi de 2 ani deja pregătim să lansăm programele, ori COVID, ori totdeauna a intervenit ceva.
Dar, și totuși nu ați renunțat. Dar suntem acum la ultimul pas în care putem să spunem că toți cei care ne urmăresc și așteaptă, avem 2 pași, hai să zicem așa, și o să lansăm și programele și manualele. Foarte. Și o să fie un boom extraordinar de mare în care venim cu soluții pentru fiecare instructor care s-a plafonat și care vrea mai mult în care își dorește carieră. mai mult, da, și care vine pe o îmbrățișează o altă metodă de abordare. Își dorește să facă lucrurile astea și crede în ele. Că până la urmă, de aici plecăm, cum ai spus și tu, noi credem în așa ceva. Se și vede și asta, se vede și rezultatele noastre și asta este și adevărul. Suntem obiectivi, da? Am încercat să ne obiectivizăm de fiecare dată, fiecare pas, da? Am încercat să nu fim entuziaști mai mult decât trebuie, dar rezultatele ne îndeamnă să facem asta, să fim entuziaști. Rezultatele care au fost, hai să spunem, mai mici acum 4 ani și acum sunt mai mari, da? Ne îndeamnă să credem că suntem pe un drum ascendent foarte bun. Foarte frumos. Da, și hai să zicem că 2023 va fi anul înălțării și întineririi. Pentru toată lumea. Pentru toată lumea. Care își dorește să atingă un stil de viață sănătos. Asta va fi mottoul nostru. Deci, pentru cei care aveți motivația ca anul acesta să faceți o schimbare în direcția sănătoasă, echipa Capo, așa cum e întreagă, cu întreaga implicare pe care o au, vă așteaptă. Vă dau un sfat, vă ajută cu o idee, cu o direcție, sunt aici pentru voi. Noi vă mulțumim, eu vă mulțumesc pentru că ați venit la acest podcast. O să încheiem frumos ziua. O să le oricum cu Alin ne mai întâlnim cu echipa Capo, sigur. Pentru că e și îmbrăcat în tricou, noi suntem în cartea recordurilor și... Aia o să fie o ediție specială. Va fi următorul podcast cu toți membrii Capo ca să povestim despre Ghini și despre tot ce am făcut noi. Am promis că revenim cu acel subiect. Mulțumim frumos. Toată echipa este aici și vreau să vă văd pe toți îmbrăcați la fel, da? Vă dorim o zi cât mai plăcută. Alin, mulțumim mult pentru informațiile pe care le-ai share-uit. Eu mulțumesc. Te așteptăm și data viitoare în studio. Kingo, drumul spre 50 continuă cu noi și noi subiecte pe care... Cu pași mari și cu invitați faini. Păi întotdeauna am fost invitați faini aici. Cu o echipă faină. Așa mulțumesc este. frumos. Să aveți o zi cât mai plăcută. Revenim. Mulțumim.